În sfârșit, prima zi de soare plin. Foarte puțini ori, dar ăia nu sunt nori. Soarele pe cer ca lumea. A rămas un pic de coamă de zăpadă, care ar putea umbri foarte puțin, din cauza că poziția soarelui este în unghiul ăla. Soarele se duce așa și o să umbrească puțin, dar în condițiile astea, pe partea asta altă produce cel mai bine. Dar n-am cum să vi le arăt. Așa. Ce vreau să vă arăt? Pe soare plin. Lăuda nu se mai vede. Ia. Așa. $2700. A fost la un moment dat 2770. Ceva de genul. Cum să fac? Așa. Este din cauza zăpezii de lumină foarte multă. 2714. Da, de soare. Prima zi cu soare, 2714 și ora 12:20, cam așa. 12 și un sfert. Se dezgheță toate. A nins. Foarte frumos. Sunt curate de la 7:30. Încă era gheață pe ele, dar s-au dezghețat foarte repede. Cum încep să funcționeze, se face undeva la 1, 2, 3 grade și atunci se desprinde gheața de pe ele și le poți curăța ușor. Trebuie doar să dai grosul și restul mai fac și ele, că mai ajută. Da, hai să ne uităm o dată. 12 și 15, un pic, 19 februarie. Ia să vedem. Nu se vede deloc. Nu cred că se vede, o să vedem în casă dacă se vede. Pe undeva la umbră. Așa. 214. 2714. 3208. Deci am depășit 3000. Se vede? 3208. Este cea mai mare producție care a scos-o până acum.